La ghișeul de check-in al zborurilor internaționale de pe aeroportul Henri Coandă, Bianca Georgescu ținea pașaportul între două unghii lungi, lucioase, și zâmbea ca o femeie care își pregătise deja poza de la sosire. Purta o rochie albă, prea aproape de o rochie de mireasă ca să fie întâmplare, o pălărie de paie legată cu panglică și o geantă crem pe care o așezase pe troller ca pe un animal de rasă. În spatele ei, Rodica Georgescu își netezea bluza mov și se uita peste umăr, așteptând să fie admirată. Logodnicul Biancăi, Radu Ilie, stătea ceva mai retras, cu mâna pe mânerul valizei, încercând să pară calm, deși oboseala de după nuntă îi făcuse fața cenușie. Funcționara de la compania aeriană a tastat codul rezervării odată, apoi încă o dată. Zâmbetul profesional i s-a strâns într-o linie. "Îmi pare rău, doamnă, rezervarea dumneavoastră apare ca anulată." Bianca a clipit, ca și cum cineva îi vorbise într-o limbă străină. "Nu se poate. Sunt bilete business class. București, Doha, Doha Male. Resort în Maldive. Vilă pe apă. Uitați codul." A împins telefonul peste cântarul pentru bagaje. Funcționara nu s-a clintit, a privit din nou ecranul. Rezervarea a fost anulată azi dimineață, la ora 9:42. Sistemul nu mai are bilete active pe numele dumneavoastră. Pentru cazare trebuie să verificați direct cu agenția sau platforma. Rodica și-a dus palma la piept. "Cum adică anulată? Noi avem avion. Avem lună de miere. Fata mea s-a măritat ieri." Cuvântul ieri a atras câteva priviri. Când oamenii văd o femeie îmbrăcată în alb țipând într-un aeroport, se opresc nu fiindcă sunt cruzi, ci fiindcă simt că o poveste s-a spart în mijlocul culoarului. Trollerele au încetinit. Un bărbat cu rucsac a ridicat telefonul prea repede, apoi l-a coborât când Radu s-a uitat urât la el. Diana Pop, care stătea la 4 cozi distanță cu un bagaj mic și o șapcă trasă pe frunte, nu l-a coborât. Ea știa de ce era acolo. Bianca a sunat agenția. A vorbit întâi dulce, apoi metalic, apoi cu vocea aceea subțire care vine înaintea plânsului. "Cum adică persoana care a plătit a anulat? Eu sunt mireasa. Pachetul era pentru mine." Pe telefonul ei a intrat atunci un mesaj. Nu un apel, nu un roman, nu o explicație. 2 fișiere atașate și o singură frază. "Ai spus că 85 de lei sunt mărunțiși pentru mine. Am aruncat mărunțișul. Cum se simte când pierzi bani care nu sunt ai tăi?" Sub mesaj era o captură de ecran. Rezervare anulată, rambursare parțială procesată, penalizare conform condițiilor. Al doilea fișier era audio. Bianca l-a deschis din reflex, poate crezând că Elena Matei, cumnata ei, avea să se roage, să explice, să-și ceară scuze pentru întârziere. Din telefon a ieșit însă râsul ei, clar, rotund, prins într-o bucătărie. "Elena? Hai, mamă, e fraieră. Pentru ea 85 de lei sunt mărunțiși. O strângi un pic de mândrie și plătește. Mai ales dacă îi spui că o să zică lumea că ne-a făcut de râs." Se auzea și vocea Rodicăi. "Nora bogată trebuie stoarsă cât e tânără. După aia, cine știe, poate se deșteaptă." Aeroportul n-a tăcut complet. Niciun loc public nu tace vreodată, dar în jurul ghișeului lor s-a făcut acea liniște scurtă, de lift blocat între etaje. Radu Ilie a întins mâna spre telefon. Bianca l-a smucit înapoi. "Elena a făcut asta," a șoptit ea, apoi a urlat. "Elena a făcut asta." Rodica s-a lăsat pe un cărucior de bagaje ca pe o canapea de teatru și a început să geme că îi se face rău. Un angajat al aeroportului a întrebat dacă să cheme medicul. Bianca a răsturnat un buchet mic, cumpărat probabil pentru pozele de îmbarcare, iar petalele s-au lipit de gresia lucioasă lângă roțile trolerelor. La 3 cartiere distanță, într-o cameră de hotel cu vedere spre un București aburit de vară, Elena Matei nu ridica vocea. Stătea desculță pe covorul gros al unei suite, cu laptopul deschis pe masă, o cafea neatinsă lângă ea și telefonul pus cu fața în jos. Pe ecranul laptopului, toate mesajele programate apăreau trimise. Către Radu Ilie, către grupul de familie, către Simona Tudor, avocatul ei, către HR și conformitate la Nova Market Group,
compania unde Vlad Georgescu, soțul ei, își purtase ani de zile cămașa curată și minciunile murdare. Elena nu era la aeroport. Nu se ascunsese de teamă, ci fiindcă pentru prima oară în 8 ani refuzase să fie prezentă ca să curețe dezastrul altora. Ridicase o cupă de șampanie când butonul "Anulează rezervarea" își schimbase culoarea în gri. Pierduse 42,5 de lei penalizare. Îi recupera pe restul. Și pentru acei bani pierduți, simțise nu furie, ci o ușurare ciudată, ca atunci când tai o bucată bolnavă dintr-o plantă ca să nu moară toată. Povestea nu începuse, de fapt, cu Maldivele. Maldivele fuseseră doar scena pe care familia Georgescu își adusese singură aroganța, valizele și machiajul rezistent la lacrimi. Povestea începuse cu 3 luni mai devreme, într-o bucătărie îngustă din casa Rodicăi, în ziua unui parastas, când Elena înțelesese încă o dată că oamenii aceia nu-i cereau ajutorul. Îi cereau să dispară ca persoană și să rămână doar cont bancar. În dimineața aceea, Elena venise la casa Rodicăi cu 2 pungi termoizolante. Într-una avea carne de vită maturată, cumpărată de la o măcelărie bună, plătită cu o sumă pe care Rodica o numea risipă doar când nu era pentru Bianca. În cealaltă adusese cozonac, fructe, vin, câteva caserole cu aperitive comandate de la un restaurant. Vlad îi spusese cu o seară înainte, moale și obosit, că ar fi frumos să contribuie, pentru că era totuși familia lui și pentru că mama lui era stresată. Ar fi frumos în gura lui Vlad însemna întotdeauna plătește tu. Rodica i-a deschis ușa fără să se uite la ea. Lasă pungile acolo și spală-te pe mâini. Trebuie întinsă masa. Bianca nu poate, i-am făcut unghiile ieri. Bianca stătea în sufragerie pe canapea, cu telefonul ridicat în față, filmându și profilul. Când a văzut punga cu sigla măcelăriei, ochii i s-au aprins. Asta e vită din aia scumpă? Pentru masă, a spus Elena. Rodica a apărut ca din perete. Pentru musafiri importanți, da, dar nu o scoatem acum. O pun la congelator, că vine Radu Ilie diseară cu părinții lui. Să nu creadă lumea că noi punem pe masă orice. A luat punga din mâna Elenei și a împins-o în congelatorul din debara, în spatele unor cutii de înghețată. Pe masă, pentru parastas, Rodica lăsase un lighean cu aluat acrișor pentru plăcinte și o tavă cu chiftele de cuseară, acoperite cu folie. Mirosul era discret, dar Elena, care muncise destul în bucătării de familie ca să știe diferența între condiment și stricat, a simțit imediat gustul metalic în spatele limbii. Aluatul ăsta nu e bun, a spus ea încet. Și chiftelele par. Vai, iar faci nazuri? A tăiat Rodica. La tine acasă probabil aruncați mâncarea după 2 ore, că vă credeți domni. Aici nu risipim. Bianca a râs fără să ridice ochii din telefon. Las-o, mamă. Elena mănâncă numai chestii bio, că are salariu de directoare. Elena nu era directoare, deși Rodica o numea așa când voia să o împingă la plată și fată de la reclame când voia să o micșoreze. Era manager marketing la o companie mare, cu salariu bun, bonusuri bune și agenda plină. În casa Georgescu, toate acestea nu deveniseră respect, ci dovada că putea suporta mai mult, mai multe cumpărături, mai multe cadouri, mai multă muncă, mai multă tăcere. Vlad a coborât târziu, cu parul ud și cămașa încă neîncheiată la gât. A sărutat-o pe mamă pe obraz, a mângâiat-o pe Bianca pe creștet și a trecut pe lângă Elena ca pe lângă o piesă de mobilier utilă. Ai adus tot?" a întrebat el. Bună dimineața și ție, Vlad." El a oftat, nu supărat, ci obosit de faptul că trebuia iar să simuleze că înțelege. Elena, te rog, azi să nu începem. Mama are destule pe cap." Așa funcționa casa lor. Rodica arunca un cuțit, Bianca râdea, Vlad îi cerea Elenei să nu sângereze pe covor. Și dacă Elena îndrăznea să spună că doare, familia se aduna nu în jurul rănii, ci în jurul cuțitului, să apere că e vechi, că e de familie, că așa a fost mereu. Până la prânz, Elena frământase aluatul pe care nu voia să îl servească, spălase pahare, ștersese urme de grăsime de pe aragaz, pusese farfurii pe masă și ascultase cum Rodica vorbea cu o mătușă despre norocul Elenei. Ce noroc are fata asta că a intrat în familia noastră!
Altfel, cu banii ei, cine știe ce bărbat fără șira spinării își lua. Elena a zâmbit cu buzele, nu cu ochii. Când o femeie zâmbește așa prea mult timp, nimeni nu observă că își construiește în minte un dosar. Ea începuse deja. Nu din prima zi de căsnicie, nu cu un plan cinematografic, ci cu oboseala ordonată a unui om care știe că dacă nu scrie ceva jos, într-o zi îi se va spune că a inventat totul. Avea foldere pentru transferuri, foldere pentru cadouri, capturi de ecran cu mesaje, poze cu obiecte luate și returnate zgâriate, înregistrări audio făcute legal cu telefonul ei, în conversații la care participa, facturi, chitanțe, împrumuturi mici pe care Vlad nu le mai returnase niciodată. În laptop, folderul principal se numea simplu, dosarul lunii de miere anulate. Numele venise mai târziu, dar rădăcina fusese plantată acolo, între miros de aluat acru și carne premium ascunsă pentru Bianca. După Parastas, când musafirii plecaseră, Rodica a scos carnea din congelator, dar nu pentru masa la care Elena încă strângea farfurii. A împachetat-o frumos pentru Radu Ilie, logodnicul Biancăi. Să duci și la ai tăi, mamă, să vadă că nu suntem oameni de mâna a doua. Elena ținea un sac de gunoi într-o mână. Bianca i-a aruncat o privire spre paltonul bej, cumpărat de Elena după 3 luni de economii. Ce drăguț e paltonul tău! Mi-l dai și mie într-o zi? Adică nu chiar dai, îl împrumuți. La mine vine mai bine. Nu, a spus Elena. A fost un cuvânt mic, dar în casa Rodicăi a sunat ca o palmă. Bianca a ridicat sprâncenele. Glumești? Nu, îl port la serviciu. Rodica a pufnit. Pentru o haină faci așa? Te credeam mai generoasă. La cât câștigi, Elena, uneori ești mică la suflet. Vlad a apărut lângă ușă, cu cheile în mână. Hai, lasă, i-a spus el Elenei. Nu te certa pentru un palton, familia nu se măsoară în bani. Elena s-a uitat la el. În ziua aceea, el purta pantofii pe care ea îi plătise, ceasul primit de la ea de ziua lui și geaca luată de pe cardul ei doar până intră salariul. Familia nu se măsura în bani numai când banii plecau dinspre Elena spre ei. După, amiaza, Bianca a vrut cafea. Nu cafeaua făcută de Rodica la ibric, nu ceai, nu apă. A ales o cafenia din mall, a comandat un frappe mare cu frișche, sirop și un desert scamp, apoi a împins nota spre Elena cu naturalețea unei pizici care se așează pe perne. Tu ai aplicația, nu? Elena a plătit. La bariera parcării, suma era de 5 lei. Bianca a scos 2 monede de 50 de bani și le-a pus în suportul de pahare. Contribui și eu, să nu zici. Vlad a ras. Vezi? E corectă, soră, mea. Elena s-a uitat la monede. Era aproape comic. Fata care acceptase carne scumpă, cadouri, cafea, desert și viitoare electrocasnice făcea teatru de dreptate cu 1 leu pe parcare. În mașina rece, în timp ce Vlad conducea și Bianca își verifica pozele, Elena a fotografiat discret nota de la cafenea și bonul de parcare, nu pentru 5 lei. Pentru model, pentru că abuzul nu începe întotdeauna cu o sumă uriașă. Uneori, începe cu faptul că toți se uită la tine când vine nota, apoi îți spun că ești meschină dacă întrebi de ce. Seara, telefonul ei a vibrat. Mesaj de la Rodica. Pentru nuntă, să vă gândiți la un cadou serios pentru Bianca. Nu ceva simbolic, fata intră în viață odată. Elena a citit mesajul de 3 ori. Vlad, lângă ea în pat, s-a întors pe partea cealaltă. Ai văzut ce a scris mama? A întrebat ea. Da. Nu pune la suflet. Îmi cere un cadou serios după ce am plătit parastasul. Elena, te rog. Nunta Biancăi e importantă și tu poți. Nu face totul despre bani. Ea a stins ecranul. În întuneric, respirația lui Vlad s-a așezat rapid în somn. Elena a rămas trează, privind tavanul. În liniștea aceea, a simțit pentru prima dată că următoarea cerere nu avea să fie doar încă o cheltuială, avea să fie proba finală. Iar de data asta, ea nu avea să plătească pentru a fi acceptată, avea să plătească pentru a le cumpăra scena pe care adevărul îi va găsi fără ieșire.
Cererile au început să vină cu o regularitate aproape administrativă, de parcă Rodica Georgescu ar fi avut un calendar secret al extracției. Luni era vorba de un set de oale de firmă, pentru că Bianca urma să aibă casă nouă și nu se cuvenea să intre cu lucruri ieftine. Marți, o mașină de cafea, prin reducerea ta de la companie, Elena, că oricum vouă vă dau corporatiștii, totul degeaba. Miercuri, un voucher pentru salon. Vineri, un plic pentru avans la restaurantul de nuntă. Când Elena cerea detalii, Rodica ridica din umeri și spunea că nu se cade să ții socoteala în familie. Când Elena nu cerea detalii, suma creștea. Vlad funcționa ca un traducător al lăcomiei lor în fraze acceptabile. Nu e pentru mama, e pentru liniștea noastră. Bianca e mai tânără, nu știe să gestioneze banii. Radu are părinți cu pretenții, nu putem să o facem de râs. Niciodată îmi pare rău, niciodată plătesc eu jumătate, niciodată ajunge. Când Elena îi arăta extrasul cardului, el își masa fruntea ca un om bolnav de cifre. Tu câștigi bine, Elena. Eu nu pot ține pasul cu stilul tău. Era una dintre cele mai fine minciuni ale lui. Stilul Elenei însemna rate plătite la timp, o haină bună, 2 vacanțe amânate și economii. Stilul lui Vlad însemna aparate electronice noi, nopți despre care nu vorbea, bani care dispăreau în weekend și o familie care îi folosea soția ca pe un bancomat cu rușine inclusă. Într-o seară, Bianca a venit la apartamentul lor din București cu o pungă de la un magazin de lux. A pus-o pe masă și a împins-o spre Elena. M-am uitat azi la o geantă. N-o să te mint, e superbă. Pentru nuntă ar merge perfect. Nu vreau să pari că nu m-ai ajutat. Elena s-a uitat în pungă. Era doar catalogul, nu geanta. Un fel de amenințare tipărită pe hârtie lucioasă. Ai deja geantă pentru nuntă. Aia e veche și, sincer, la pozele cu rochia mea, nu merge. Tu ai 2 care ar merge. Ale mele nu sunt cadou. Bianca și-a strâns buzele. Dar nu te-am rugat să mi le dai. Doar să mi le împrumuți. Ce fel de cumnată ești? Vlad, din bucătărie, a ridicat capul. Elena, nu o lua așa. E doar o geantă. Ea a închis catalogul. În acel moment, lucrul cel mai obositor nu era cererea. Era faptul că fiecare obiect al ei trebuia apărat ca un teritoriu invadat, iar când reușea să-l apere, era acuzată că a început războiul. 2 zile mai târziu, când a deschis dulapul din dormitor, a rămas nemișcată. Raftul de sus era gol. Dispăruseră 2 genți, o eșarfă de mătase și paltonul bej. Nu fusese forțată ușa. Vlad avea cheie. Rodica avea cheia pentru urgențe. Deși urgențele lor însemnaseră până atunci să ia caserole, facturi sau să lase comentarii despre praful de pe bibliotecă. Elena a fotografiat raftul gol. A verificat camera mică de pe hol, instalată după ce Rodica intrase odată în apartament și îi rearanjase sertarul de lenjerie, spunând că așa face o mamă. Pe înregistrare se vedea Vlad intrând cu Rodica și Bianca, nu furau pe furiș. Oamenii care cred că li se cuvine totul nu se ascund. Bianca a deschis dulapul, a probat paltonul în oglindă și a râs. Rodica a spus ceva fără sunet, pentru că microfonul era oprit. Vlad a stat în ușă, uitându-se la telefon. Elena a salvat clipul. A trimis doar un mesaj. Vreau lucrurile înapoi până mâine. Răspunsul Rodicăi a venit repede. Dacă începi cu acuzații de furt în familie, să știi că nu mai calc la nunta fetei mele cu inima împăcată. Bianca a postat pe Instagram o fotografie cu paltonul Elenei pe umeri și o descriere. Când familia te răsfață înainte de ziua cea mare. Vlad i-a trimis Elenei un emoji obosit, apoi a scris: nu face scandal, după nuntă ți le aduce. Atunci Elena a înțeles că vor să o împingă să țipe. Dacă țipa, povestea lor era gata. Nora bogată, rece, isterică, care nu știe să împartă o haină cu mireasa. Dacă mergea acolo și cerea obiectele, Rodica plângea, Bianca filma, Vlad spunea că nu o mai recunoaște. Elena nu s-a dus. A creat un nou subfolder. Bunuri personale luate. A pus acolo filmarea, captura postării, facturile genților, conversațiile. A doua zi, la casa Rodicăi, a intrat cu o sticlă de vin și o cutie de prăjituri,
ca și cum venise să se împace. Rodica i-a deschis cu bărbia ridicată. Ai venit să... Ți cer scuze? Am venit să vorbim despre nuntă, a spus Elena. Bianca stătea pe canapea cu una dintre gențile Elenei lângă ea, de parcă geanta avea loc rezervat. Paltonul era aruncat pe spătar cu o urmă de fond de ten pe guler. Elena a observat-o. A lăsat ochii să treacă peste obiecte, fără să le revendice. Era pentru prima dată când Bianca nu știa cum să reacționeze. M-am gândit, a continuat Elena. Poate am fost prea rigidă. Pentru luna de miere, dacă vreți Maldivele, pot să ajut. Rodica s-a îndulcit atât de repede, încât aproape i s-a schimbat forma feței. Așa mai vii de acasă. Vezi, mamă? Eu mereu am zis că Elena are suflet, doar că e încăpățânată. Bianca s-a ridicat. Serios? Adică pachetul ăla cu vilă pe apă? Vreau oferta exactă. Zboruri, hotel, tot. Și vreau să se facă prin agenție, nu pe linkuri trimise pe WhatsApp. Bianca a sărit să arate telefonul. Vila pe apă. Mic dejun plutitor. Transfer cu hidroavion. Business class. Fotograf profesionist la apus. Total. 85 de lei. O sumă care în mintea Biancăi devenea morală numai pentru că nu venea din contul ei. Vlad a apărut mai târziu și a sărutat-o pe Elena pe tâmplă în fața mamei lui, lucru pe care nu-l făcea aproape niciodată în privat. Vezi? Știam eu că până la urmă înțelegi. Da, a spus Elena. Înțeleg. Și chiar înțelegea. Înțelegea că fără o scenă suficient de mare, nimeni din jurul lor nu avea să vadă proporțiile. O geantă dispărută era moft. O cafea plătită era meschinărie. Carnea ascunsă la parastas era așa e Rodica. Dar o lună de miere de 85 de lei, anulată în văzul tuturor, cu propria lor voce ca explicație, asta nu mai putea fi micșorată. Cu o săptămână înainte de plata finală, Rodica încercase încă o probă de forță. Îi trimisese Elenei o listă scrisă pe hârtie, fotografiată strâmb, cuptor cu microunde, aspirator vertical, robot de bucătărie, set de pahare, lenjerie pentru patul Biancăi. Lângă unele produse pusese câte o inimioară cu pix roșu. Prin firma ta poate iese mai ieftin, scrisese sub poză. Nu te obligă nimeni, dar lumea o să întrebe ce a făcut cumnata cu funcție mare. Elena a trimis lista lui Vlad. Mama exagerează, a scris el după 2 ore. Dar poate iei măcar 2 lucruri, să nu se supere Bianca înainte de nuntă. Tu ce iei? Răspunsul lui a venit cu 1 minut mai târziu, ca și cum îl avea pregătit de ani întregi. Eu sunt fratele ei. Prezența mea contează altfel. Elena a făcut captură și la asta. Apoi a deschis un fișier Excel unde începuse să treacă fiecare plată, dată, sumă, motiv declarat, beneficiar real, dovadă atașată. Nu scria comentarii furioase. Nu punea semne de exclamare. Coloanele reci erau mai puternice decât orice insultă. În dreptul listei Rodicăi a trecut. Presiune, cadouri, nuntă, electrocasnice, rușinare socială. În dreptul mesajului lui Vlad, refuz contribuție, justificare familială. Mai târziu, când Vlad a venit acasă și a găsit-o cu laptopul deschis, a întrebat dacă lucrează iar pentru serviciu. Elena a răspuns că da, nu era o minciună completă. De ani de zile, familia lui devenise al 2-lea ei serviciu, fără salariu, fără recunoștință, fără program de închidere. Diferența era că, de data aceasta, ea nu mai muncea pentru confortul lor. Muncea pentru ziua în care fiecare rând din tabel avea să fie citit de cineva care nu putea fi șantajat cu lacrimi de soacră. Când s-a uitat la totalul ultimelor 6 luni, a simțit pentru o clipă nevoia să se așeze. Era o sumă cu care ar fi putut plăti o vacanță pentru ea și mama ei, un curs în străinătate, avansul pentru o garsonieră mică. În schimb, banii deveniseră pungi în mâna Rodicăi, haine pe corpul Biancăi, seri tăcute în care Vlad spunea că ea nu știe să fie caldă. A închis fișierul, nu fiindcă nu mai putea să privească, ci fiindcă începuse să vadă prea clar. La agenția de turism, Elena a mers singură. Consultantul, un bărbat politicos cu ochelari subțiri, i-a prezentat pachetul cu voce de catalog. Ea l-a lăsat să termine, apoi a întrebat:
Aveți opțiune cu anulare foarte târzie? El a ridicat sprâncenele. Există o variantă flexibilă, dar e mai scumpă și penalizarea rămâne mare. Practic, dacă anulați cu câteva ore înainte, recuperați aproximativ jumătate. Restul se pierde. Vreau aceea. Sunteți sigură? Pentru o lună de miere, de obicei. Nu este luna mea de miere, a spus Elena calm. Vreau condițiile în scris. A plătit cu cardul ei, a primit contractul, confirmările, codurile de rezervare și clauzele. Când terminalul a aprobat suma, nu a simțit nici triumf, nici panică, doar o tăietură rece în stomac. 4.000 de lei nu erau mărunțiși. Erau muncă, idei prezentate în săli de ședință, nopți târzii, campanii salvate, bonusuri puse deoparte. Dar o parte din acei bani urma să cumpere ceva ce nu obținuse prin ani de explicații, adevărul auzit de alții. În aceeași seară, Rodica a chemat-o să ajute la ordine după o probă de meniu. Elena a mers, nu pentru a curăța, ci pentru că știa că oamenii se dau de gol cel mai ușor când cred că te-au învins. A pus telefonul pe raftul din bucătărie, cu reportofonul pornit, lângă un borcan cu murături. Ștergea blatul când Bianca a intrat cu Rodica, crezând că Elena este prea ocupată ca să audă. Nu pot să cred că a plătit, a spus Bianca. Ți-am zis eu, a răspuns Rodica. Femeile ca ea au bani, dar nu au familie. Dacă îi apeși pe rușine, dau orice. Bianca a ras. Elena e fraieră, onora fraieră premium. Și, sincer, 85 de lei pentru ea sunt mărunțiși. La câte figuri face la serviciu, măcar să plătească ceva util. Să nu uiți să ceri și banii de excursii extra, a spus Rodica. Dacă tot mergeți, să fie frumos. Elena a continuat să șteargă aceeași pată inexistentă de pe blat până când mâna i-a obosit. Pe telefon, punctul roșu al reportofonului clipea. Nu era bucurie în ea, era ceva mai dur. O liniște care se așează când ultima îndoială moare. În drum spre casă, a ascultat primele 10 secunde. Era suficient. A trimis copia în cloud, apoi către o adresă de e-mail creată doar pentru backup. A atașat contractul de la agenție, captura postării cu paltonul, filmarea dulapului, bonurile de la cafenea și mesajele cu cereri de cadouri. Folderul creștea. În apartament, Vlad dormea pe canapea cu televizorul aprins. Pe măsuță, lângă telecomandă, lăsase un plic de la bancă. Elena nu l-ar fi atins dacă numele ei nu ar fi apărut într-un colț lângă o formulare despre o plată întârziată. A deschis plicul încet. Nu era prima dată când Vlad folosea adresa comună pentru lucruri pe care uita să le explice. De data asta, înăuntru erau extrase care indicau transferuri către Bianca, plăți la aparate de jocuri și sume trase seara târziu din conturi pe care el pretindea că nu le folosește. Ea a rămas lângă fereastră până după miezul nopții, cu hârtia în mână. A doua zi avea să caute mai adânc. Până atunci, a deschis laptopul și a redenumit folderul principal cu numele care îi venise în minte de la aeroportul viitor. Dosarul lunii de miere anulate. Nu pentru că voia doar să le anuleze o vacanță, ci pentru că în acea vacanță se adunaseră toate: mâncarea ascunsă, parcarea de 5 lei, paltonul luat, râsul din bucătărie, mâna lui Vlad care nu se întindea niciodată spre ea când trebuia apărată. Maldivele erau doar insula. Sub apă era un continent întreg de furturi mici și trădări mari. A doua noapte după înregistrarea din bucătăria Rodicăi, Elena a așteptat până când Vlad a adormit. Nu era o scenă de spionaj, nu avea muzică în fundal și nici mâini tremurând de emoție. Era doar un apartament cu lumina stinsă pe hol, un bărbat care sfărăia ușor pe o parte și o femeie care învățase că adevărul se găsește mai rar în declarații și mai des în sertare. Biroul lui Vlad era o cameră mică, mereu dezordonată într-un fel pe care el îl numea creativ. Cutii de jocuri vechi, cabluri, facturi îndoite, un parfum scump cu capacul pierdut, pixuri de la conferințe. Elena știa că nu trebuie să caute în locurile prea evidente. Vlad era neglijent, dar nu prost. A început cu o cutie de consolă veche, îngălbenită, pe care el o păstra pentru colecție. Înăuntru nu era niciun joc,
Erau plicuri bancare, extrase, chitanțe de la terminale de pariuri și 2 printuri cu plăți făcute din contul comun către Bianca. Sumele nu erau uriașe luate separat. 1,8 de lei aici, 3,2 acolo, 700 lei împrumut, 4,5 lei urgent pentru rochie. Dar adunate deveneau o hemoragie. Elena a întins foile pe covor și le-a fotografiat una câte una. Într-un extras apărea o plată către un club de noapte din București. În altul, o sumă trecută pe card corporate, apoi rambursată ciudat dintr-un cont personal. Vlad îi spusese de 10 de ori că serile lui târzii erau cu clienți sau cu echipa. Pe hârtie, clienții se transformau în sticle, saloane private și note fără explicații. Telefonul lui era pe noptieră, dar Vlad avea obiceiul să lase laptopul deschis. Elena nu a spart parole, nu a făcut nimic spectaculos. A ridicat capacul și ecranul s-a aprins singur, cu aplicația de mesagerie deschisă. Conversația cu un coleg de la Nova Market Group era sus. Ai grijă cu bonurile de la club, dacă te prind ăia de la conformitate, te mănâncă. Lasă, pun pe protocol. Oricum nu verifică nimeni toate recepțiile. Elena a fotografiat ecranul. A găsit apoi un folder cu scanuri de chitanțe, unele denumite Leneș, clienți, seara, protocol, mai, NGB, lounge. A copiat doar ceea ce o privea și ceea ce putea trimite mai departe fără să modifice nimic. Date, sume, nume de localuri, numărul cardului corporate parțial vizibil, conversații în care Vlad recunoștea că nu erau întâlniri de afaceri. Nu voia să fabrice o poveste. Vlad își scrisese singur una suficient de bună. Dimineața, înainte ca el să se trezească, Elena era deja într-o cafenea de lângă biroul Simonei Tudor. Simona îi fusese prietenă din facultate, apoi avocatul la care Elena nu îndrăznise mult timp să ajungă oficial. Când a văzut memoria USB, dosarul cu printuri și ochii Elenei, Simona nu a făcut glume. Ai venit? În sfârșit, a spus ea. Nu era reproș, era ușurare. Au stat 3 ore într-o sală mică, cu jaluzele trase. Simona a pus probele în teancuri, bunuri personale luate, presiuni financiare, Maldives, defăimare posibilă, card corporate și comportament violent potențial. Apoi a separat ce ținea de divorț, de ce ținea de companie și de ce putea deveni plângere pentru hărțuire dacă Rodica trecea de la mesaje la prezență fizică. Nu trimitem tot peste tot, a spus Simona. Nu aruncăm cu grenade într-o cameră închisă. Fiecare dovadă merge acolo unde trebuie. Compania lui Vlad primește doar ce ține de cardul lor, de comportamentul lui la sediu dacă apare, de încălcări interne. Familia primește ce trebuie ca să nu poată spune că ai inventat. Radu primește ce privește Bianca. Pentru divorț păstrăm întregul tablou. Și dacă spun că i-am provocat? Simona a privit-o peste ochelari. Elena, oamenii care te-au făcut fraieră într-o înregistrare nu au nevoie de provocare, au nevoie de public. Tu doar le alegi sala. Era prima dată când cineva formula atât de limpede ceea ce Elena simțea. Nu trebuia să dovedească faptul că ea era bună. Trebuia doar să arate ce făcuseră ei când credeau că bunătatea ei nu are martori. Înainte să plece din biroul Simonei, Elena a semnat procura pentru reprezentare și o cerere preliminară, prin care Simona putea pregăti acțiunea de divorț fără să o mai cheme la fiecare pas. Avocata a insistat asupra unui lucru care a rămas agățat în mintea Elenei. Nu confunda satisfacția cu siguranța. O să fie tentant să le răspunzi la fiecare mesaj. Nu o faci. Îi lași să se miște. Când se mișcă, lasă urme. Și dacă vin la mine, atunci nu deschizi singură. Ai recepție la hotel, ai martori, ai telefon. Dacă merg la mama ta, sunăm la poliție. Rodica are obiceiul să facă teatru în locuri unde crede că nimeni nu o contrazice. De data asta, fiecare loc trebuie să aibă ochi. Elena a ieșit din clădire cu un dosar sub braț și cu sentimentul că orașul nu se schimbase, dar regulile da. Până atunci, dovezile ei fuseseră o pătură subțire împotriva frigului. Din ziua aceea deveniseră instrumente.
nu să rănească la întâmplare, ci să taie nodurile pe care toți îi le prezentaseră ca legături de familie. Planul a fost simplu, tocmai de aceea puternic. Elena avea să joace rolul norei perfecte până la nuntă. Avea să zâmbească, să apară în poze, să lase familia Georgescu să spună în fața tuturor că ea e generoasă, iubitoare, indispensabilă. Apoi, în ziua plecării spre Maldive, când rezervarea dispărea, nici Bianca, nici Rodica nu mai puteau vinde imaginea unei cumnate dușmănoase care refuzase de la început. Toți urmau să fie auzit înainte propriile lor complimente false. Nunta Biancăi s-a ținut într-un restaurant cu oglinzi aurii și flori albe prea multe. Elena a venit într-o rochie albastră simplă, cu machiaj discret și zâmbet măsurat. Bianca a strălucit toată seara într-un fel agresiv, verificând mereu dacă fotografii o prind din unghiul bun. Rodica s-a plimbat printre mese ca o regină de cartier, spunând fiecărei mătuși că Elena a ajutat mult, trebuie să recunosc, fata are inimă când vrea. Elena a auzit de 4 ori aceeași frază. De fiecare dată a zâmbit mai cald. Bianca merită o nuntă frumoasă, a spus ea unei verișoare, și o lună de miere pe măsură. Bianca a îmbrățișat-o în fața camerelor. Cea mai bună cumnată, a spus cu voce tare. Fără Elena, nu știu ce făceam. Diana Pop, colega Elenei, invitată sub pretextul unei prietenii de birou, a surprins momentul pe telefon. Diana nu era o femeie care căuta scandal. Era genul care observa detalii într-o ședință și ți le trimitea după, cu subiectul "ai grijă". Elena îi spusese doar atât. Dacă vezi ceva la aeroport mâine, filmează discret. Nu interveni. Diana acceptase după ce auzise înregistrarea cu mărunțiș. Unele prietenii devin solide nu prin confesiuni lungi, ci printr-un singur fișier audio. Vlad a fost tandru cu Elena la nuntă, aproape teatral. I-a pus mâna pe spate, i-a adus un pahar, i-a șoptit că arată bine. Pentru cineva din afară, părea un cuplu obosit, dar funcțional. Elena simțea însă în palma lui aceeași proprietate veche. Mâna nu spunea "te iubesc", ci "stai aici să vadă lumea că totul e în regulă". La miezul nopții, Rodica s-a apropiat de ea cu 2 pahare de șampanie. Vezi ce frumos e când nu te mai opui? Familia se ține cu sacrificii. Elena a luat paharul. Da, uneori cu sacrificii scumpe. Rodica a râs, neînțelegând. A doua zi dimineață, la ora 8, Elena a plecat de acasă cu o geantă mică. Vlad dormea dus, încă mirosind a alcool, fum rece, transpirație și parfum străin. Pe masa din bucătărie, ea a lăsat un plic sigilat cu numele lui. Nu conținea încă actele de divorț, conținea doar o fotografie, paltonul ei pe umerii Biancăi, captură din camera de hol și o frază scrisă de mână. Când te trezești, să nu spui că nu știai. Nu voia să ofere șansa să o oprească. Nu voia nici scena unui bărbat care plânge la ușă înainte ca adevărul să ajungă unde trebuie. A luat un taxi până la un hotel de lux din București, unul în care altădată ar fi intrat doar pentru o conferință. Recepționera i-a zâmbit, i-a dat cartela camerei, iar Elena a urcat în lift cu senzația absurdă că pășește nu într-o suită, ci în propria piele după ani de chirie în viețile altora. La hotel, înainte să sune agenția, Elena a mai verificat odată lista, nu pentru că se îndoia, ci pentru că, în muncă, învățase că momentele decisive sunt distruse de detalii neglijate. A verificat fusul orar al zborului, clauza de rambursare, adresele de e-mail, fișierele audio care trebuiau trimise în format obișnuit, nu într-un link ce putea expira. A redenumit fiecare atașament clar: audio, Bianca, Rodica, Maruntis, captura, anulare, Maldive, card, corporate, Vlad, recepții, bunuri, Elena, luate. Era o formă de respect față de propriul adevăr. După ani în care îi se spusese că exagerează, ea nu mai permitea dezordinii să le dea o cale de scăpare. Apoi a făcut un lucru mărunt, aproape ridicol. A scos din geantă paltonul bej, recuperat cu o seară înainte printr-un curier, după ce Rodica se speriase de cuvântul furt și l-a atârnat în dulapul hotelului. Gulerul încă purta o urmă palidă de fond de ten străin.
Elena n-a încercat să o curețe atunci. A privit pata ca pe o semnătură involuntară. Camera avea ferestre mari, pat alb, o masă lungă și un fotoliu în care te puteai scufunda fără ți ceri scuze. Elena și-a așezat laptopul, încărcătorul, memoria USB și telefonul. A comandat șampanie nu pentru lux, ci pentru simbol. Apoi a sunat la agenție. Bună dimineața, sunt Elena Matei. Vreau să anulez rezervarea pentru pachetul Maldive, codul acesta. Tăcerea consultantului a durat 2 secunde prea mult. Doamnă Matei, zborul este peste aproximativ 3 ore. Știți că penalizarea... Știu. Vreau confirmarea pe e-mail imediat. A auzit tastele. A auzit respirația omului care înțelegea că nu asistă la o simplă schimbare de plan. Când e-mailul a intrat, Elena l-a descărcat, l-a salvat și l-a atașat mesajelor programate. Către Bianca, captură anulare, audio, mărunțiș, fraza pregătită. Către Radu Ilie, audio complet, mesajele cu cererile de bani, fotografiile cu bunurile Elenei folosite de Bianca. Către grupul de familie, doar faptele esențiale, fără insulte. Către Nova Market Group, departamentul de conformitate, chitanțe, conversații despre cardul corporate, date și sume. Către Simona. Tot pachetul, plus confirmarea că Elena activează divorțul. A apăsat trimite pe ultimul e-mail manual, apoi a închis ochii. Din aeroport până atunci nu venise niciun semn. Pentru câteva minute, lumea părea suspendată între butonul apăsat și consecință. Primul apel a fost de la Bianca. Elena l-a lăsat să sune. Al doilea de la Rodica, al treilea de la Vlad. Apoi mesajele au început să curgă atât de repede, încât telefonul vibra pe masă ca un insectar. Ce ai făcut? Ești nebună? Răspunde. Ai distrus nunta soră-mi. Elena, jur că dacă nu repari acum. Ea a întors telefonul cu fața în jos. A ridicat cupa de șampanie și a băut o gură mică. Nu era dulce. Sau, poate gura ei uitase complet dulcele. În aeroport, la aceeași oră, Bianca asculta propria voce spunând că Elena e fraieră. Rodica încerca să explice unor străini că totul e o neînțelegere. Radu Ilie citea mesajele, întâi palid, apoi foarte drept, ca un om căruia coloana îi se întărește în timp ce inima îi se rupe. Diana filma de la distanță, suficient cât să arate haosul, nu cât să transforme durerea într-un circ. Elena a deschis ușa balconului camerei. Bucureștiul era zgomotos, cald, indiferent. Pentru prima oară, indiferența orașului i s-a părut un dar. Nimeni nu o chema la bucătărie. Nimeni nu-i cerea să plătească o notă. Nimeni nu-i spunea că familia nu se măsoară în bani în timp ce îi golea portofelul. Pe ecranul laptopului, confirmările de livrare apăreau una câte una, reci și definitive. Capcana nu era perfectă pentru că fusese crudă, era perfectă pentru că fusese exactă. Fiecare om primea bucata de adevăr pe care încercase să o folosească împotriva ei. Iar Vlad, deși încă nu știa, avea să descopere curând că luna de miere anulată era cea mai mică problemă din viața lui. În acea clipă, camera de hotel a devenit primul loc unde nu mai aștepta permisiune. La aeroportul Henri Coandă, adevărul nu a explodat dintr-o dată. S-a desfăcut în straturi exact ca o rezervare anulată în sistem, întâi confuzie, apoi refuz, apoi panica rece că nu mai există nimic de reparat. Bianca încerca să sune în același timp agenția, pe Elena și pe Vlad, dar degetele îi alunecau pe ecran. Rimelul îi făcuse 2 umbre sub ochi, iar rujul perfect de mireasă se strânsese într-o linie amară. Rodica își revenise, previzibil, miraculos din leșinul de pe cărucior, și acum certa funcționara de la check-in de parcă femeia de la ghișeu furase personal vila de pe apă. Doamnă, vă rog să vă liniștiți, spunea funcționara. Nu pot reactiva o rezervare anulată de persoana care a contractat și plătit pachetul. Fata mea e mireasă, a țipat Rodica. Știi ce înseamnă să distrugi luna de miere a unei mirese? Diana Pop a filmat din lateral. Nu se apropia, nu râdea, nu provoca. Cadrul prindea doar ceea ce trebuia. Rochia albă a Biancăi, ghișeul, vocea Rodicăi, fețele celor din jur când audioul Elenei a început să circule din telefon în telefon.
Radu Ilie stătea acum cu telefonul lui în mână și asculta fișierul complet pe care Elena îl trimisese separat. Nu doar fragmentul cu mărunțiș, tot, cererea pentru geantă, râsul Biancăi, Rodica spunând că Elena trebuie stoarsă, mesajele cu sume, fotografiile cu paltonul și gențile luate. Radu, nu e ce crezi, a spus Bianca, întinzând mâna spre el. El a făcut un pas înapoi. Ce anume nu e ce cred? Vocea ta? Mesajele tale? Faptul că luna noastră de miere era plătită de cumnata ta pe care o făceai fraieră? Bianca a început să plângă, dar plânsul ei căuta public, nu iertare. Elena m-a urât mereu. M-a făcut să par. Tu te-ai făcut să pari, a spus Radu. Rodica s-a repezit între ei. Nu te lua după o femeie geloasă. Elena nu suportă că Bianca e iubită, că are nuntă, că are bărbat. Radu a privit-o pe Rodica de parcă o vedea pentru prima dată fără decor. În spatele ei, pasagerii murmurau. Un copil întreba de ce țipă doamna în alb. Un angajat de securitate se apropia. Bianca a încercat să îl prindă de mână pe Radu, dar el și-a tras brațul. Nunta a fost ieri, a spus el încet. Dar căsătoria nu începe cu minciuni plătite de altcineva. Eu nu plec nicăieri cu tine. A scos inelul de pe degetul Biancăi? Nu. Lucrurile nu sunt întotdeauna atât de teatrale. Dar și-a luat pașaportul, și-a ridicat valiza și a plecat spre ieșire fără să se uite înapoi. Bianca a rămas cu mâna întinsă, iar imaginea aceea, prinsă de 3 telefoane diferite, a făcut mai târziu mai mult rău decât orice insultă. O mireasă care nu pierduse doar biletele, ci persoana pe care încercase să o impresioneze cu banii altei femei. În apartamentul din București, Vlad a deschis ochii spre prânz, cu gura uscată și durerea aceea surdă de după o nuntă prea lungă. Telefonul avea 39 de apeluri ratate. A văzut numele Biancăi, numele mamei, apoi mesajele Elenei. S-a ridicat prea repede și a lovit colțul mesei cu genunchiul. Pe ușa de la intrare era lipit un plic. Înăuntru a găsit cererea de divorț pregătită de Simona Tudor, o notificare să nu o contacteze decât prin avocat și copii după chitanțele de la cluburi trimise către conformitatea Nova Market Group. A încercat codul de la seiful mic, unde țineau pașapoartele și câteva documente. Codul funcționa. Seiful era gol de actele Elenei, cardurile ei de rezervă și bijuteriile moștenite de la Ana Matei. Pe raftul din hol lipsea geanta de voiaj. În dressing, spațiul ei era aproape curat, dar nu devastat. Elena nu luase nimic din ceea ce nu îi aparținea. Asta îl înfuria mai mult decât o scenă de haos. Dacă ar fi spart, ar fi smuls, ar fi aruncat, Vlad ar fi putut spune că e nebună. Ordinea lăsată în urmă îl acuza mai precis decât urletele. A sunat-o. Nu a răspuns. A sunat-o pe Simona, al cărei număr era pe notificare. Avocata a răspuns după al 3-lea apel. Domnule Georgescu, orice comunicare se face în scris. Vă rog să nu încercați să o contactați direct. Soția mea mi-a distrus familia. Din documentele pe care le-am văzut, familia dumneavoastră s-a descurcat singură. O zi bună. Vlad a aruncat telefonul pe canapea. Apoi l-a ridicat imediat, pentru că telefonul era încă bun și el nu, și permitea în realitate gesturi dramatice. Vlad a încercat să sune un coleg din departamentul financiar, apoi pe șeful lui direct. Niciunul nu i-a răspuns. A trimis un mesaj lung în care susținea că soția lui este instabilă, geloasă, răzbunătoare și că poate inventa orice. A primit doar o propoziție. Te rog să discuți luni cu conformitatea. Pentru un om obișnuit să stingă conflictele cu voce tare și vinovăție aruncată pe alții, limbajul sec al unei proceduri era aproape intolerabil. În inboxul de serviciu avea deja o solicitare de la departamentul de conformitate. Vă rugăm să vă prezentați luni dimineață cu documentele justificative pentru cheltuielile atașate. Subiectul e-mailului părea scris de un robot. Pentru Vlad, era o sentință care abia își căuta judecătorul. În aceeași seară, Radu a trimis un mesaj scurt către Elena. Nu știu ce să cred despre Bianca, dar vreau tot ce ai, înainte să decid ce fac. Elena nu i-a răspuns direct. A redirecționat mesajul Simonei, iar avocata a formulat o întâlnire neutră pentru ziua următoare. Nu pentru a salva Logodna,
nu pentru a-l convinge pe Radu să se răzbune, ci pentru ca încă un om folosit drept decor în povestea Biancăi să vadă întregul tablou. Asta era diferența dintre Elena și familia Georgescu. Ei trimiteau fragmente tăiate ca să producă emoție. Elena trimitea pachete complete ca să nu mai rămână spațiu pentru scenarii. Avea audioul brut, capturile integrale, orele mesajelor, facturile cu nume, filmările fără editare. Când Bianca scrisese online că Elena s-a prefăcut generoasă ca să lovească în ziua cea mare, Elena găsise în arhivă 4 mesaje în care Bianca cerea explicit bilete business, vilă pe apă și transfer cu hidroavion, plus răspunsul ei. Sigur, dacă asta vă doriți. Nu era bunătate. Era o oglindă ținută fix până când celălalt nu mai putea spune că e doar lumină proastă. Bianca și Rodica nu au așteptat luni. Umilirea de la aeroport le-a transformat rușinea în agresivitate. În aceeași după-amiază, Bianca a postat pe rețele o poveste lungă despre cum o femeie bogată și sterilă sufletește i-a furat luna de miere unei mirese nevinovate. A atașat capturi trunchiate, mesajul Elenei despre mărunțiși fără audio complet, poza anulării fără context, o imagine cu Elena de la nuntă zâmbind lângă ea, ca dovadă că totul fusese perfidie. Comentariile au venit repede. La început, oamenii au iubit povestea simplă, mireasă plângând, cumnată crudă, bani anulați. Rodica a distribuit postarea în grupurile ei și a adăugat că Elena a fost mereu rece, că nu respectă familia, că banii i s-au urcat la cap. Vlad, fără să gândească, a scris și el. Adevărul va ieși la iveală. A fost singura lui profeție exactă. A doua zi dimineață, Rodica și Bianca au apărut în fața sediului Nova Market Group. Aveau 2 coli mari, scrise cu marker, rușine, Elena Matei și nu distrugeți familii pentru banii. Paznicul le-a cerut să plece. Ele au început să strige mai tare. Câțiva angajați au filmat. Alții au intrat grăbiți, ferindu și badge-urile. Elena era deja în clădire, într-o sală de ședințe cu HR-ul, pentru că Simona o avertizase că vor încerca să transforme locul ei de muncă în scenă. Avem postările, avem imaginile din lobby, a spus managera HR. Dacă se apropie de dumneavoastră, chemăm securitatea. Vă rugăm să nu interacționați. Elena a dat din cap. Pe masa din fața ei era laptopul deschis, cu folderul de dovezi pregătit. Nu venise să plângă în birou. Venise să lase compania să vadă diferența dintre scandal și probă. În spatele ei, 2 angajate șușoteau. Una dintre ele, care cu o zi înainte distribuise postarea Biancăi cu un comentariu indignat, și-a coborât privirea când a trecut Elena. Nu toată lumea își cere scuze când află adevărul. Uneori doar tace altfel. Pentru Elena, deocamdată, era suficient. La prânz, când a coborât în cantina Nova Market cu Diana lângă ea, Vlad a intrat ca o furtună. Nu avea ce căuta acolo în ziua aceea. Fusese chemat abia luni, dar panica nu respectă programări. S-a apropiat de masa Elenei, cu fața roșie și cămașa mototolită. Ești mulțumită?" a spus el. Ai făcut-o pe soră, mi-a de râs în fața tuturor." Elena a pus furculița jos. Nu eu am vorbit în audio. Tu ai plănuit tot. Eu am plătit tot. Ții minte diferența? Vlad a lovit tava de pe masă. Supa s-a vărsat pe bluza albă a Elenei, iar farfuria a alunecat pe podea cu un zgomot care a făcut cantina să amuțească. Când a întins mâna spre brațul ei, Diana s-a ridicat, iar 2 colegi de la masa alăturată au intervenit. Nu pune mâna pe ea, a spus unul. CCTV-ul din colț înregistra. Angajații vedeau. Managera HR, chemată de cineva, apărea deja la intrare cu securitatea. Vlad a realizat prea târziu că intrase într-o clădire plină de martori, camere și reguli pe care nu le putea îndupleca Rodica la telefon. A alunecat tava, a spus el, ridicol. Elena și-a șters supa de pe mânecă cu un șervețel. Trimiteți înregistrarea la HR și la avocata mea, vă rog. Nu i-a spus lui nimic altceva. Această lipsă de reacție l-a scos din minți mai tare decât o palmă. A fost escortat afară, în timp ce telefoanele vibrau iar pe mese. Până la ora 3, intranetul companiei era plin de întrebări.
Până la ora 4, HR-ul trimisese o notă internă despre hărțuire, defăimare și protecția angajaților. Până seara, povestea Biancăi online începea să crape. Rodica însă avea nevoie de o victimă mai ușor de speriat decât Elena. A ales-o pe Ana Matei. Ana locuia într-o casă mică, la marginea Bucureștiului, cu ghivece de mușcate pe trepte și o poartă albastră. Rodica a ajuns acolo după lăsarea serii, împreună cu o verișoară care a dispărut imediat ce a văzut că lucrurile se încing. A început să lovească poarta cu palma, apoi cu piciorul. Ieși, hoașcă! Ți-ai învățat fata să ne distrugă familia. Ana nu a deschis. A sunat-o pe Elena. Simona i-a spus Elenei într-un mesaj scurt: 112. Acum! Ana a sunat la poliție, cu voce tremurată, în timp ce Rodica spărgea 2 ghivece și încerca să împingă poarta. Spune-i fiicei tale să repare biletele, a urlat Rodica. Să dea banii înapoi, să scoată postările. Când poliția a ajuns, Rodica încerca să explice că doar vorbea ca între mame. Un agent s-a uitat la cioburile de ceramică, la poarta zgâriată, la Ana albă la față în spatele ferestrei și la filmarea de pe camera de la intrare. Nu a părut impresionat de lacrimile Rodicăi. Doamnă, veniți cu noi pentru declarații. Pe mine? Eu sunt mama unui băiat distrus. În seara asta sunteți persoana care a venit la poarta unei femei și a făcut scandal. Veniți! Elena a ajuns la casa mamei ei după ce mașina poliției plecase. Ana stătea la masă cu o cană de ceai neatinsă. Avea mâinile reci. Elena a îngenunchiat lângă ea, nu ca să ceară iertare pentru ce făcuse, ci pentru că știa că în războaiele de familie cei slabi sunt atacați când cei puternici nu mai pot fi controlați. Îmi pare rău, mamă. Ana i-a pus palma pe cap. Nu, ți cere scuze că ai închis robinetul. Șerpii au început să muște pentru că nu mai curge lapte. Era o frază aspră pentru Ana, care toată viața vorbise blând. Elena a simțit atunci că nu luptă doar pentru ea. Lupta pentru toate mesele la care mama ei fusese umilită indirect, prin felul în care Rodica vorbea despre familia Elenei ca despre o treaptă inferioară. Și pentru prima dată după anulare, nu s-a mai întrebat dacă mersese prea departe. În telefon, Diana îi trimisese filmarea de la aeroport. HR-ul îi trimisese confirmarea incidentului din cantină. Simona îi trimisese un mesaj. Avem suficient pentru ordin de protecție, divorț accelerat și plângere pentru hărțuire. Mâine pregătim răspunsul public. Elena a privit ecranul, apoi curtea întunecată din spatele mamei sale. În 2 zile, familia Georgescu încercase toate armele pe care le știa: lacrimi, rușine, minciună publică, violență la serviciu, hărțuire la poarta unei femei în vârstă. Fiecare armă lăsase urme. Iar Elena, după ani în care fusese acuzată că ține minte prea mult, avea în sfârșit dovada că memoria ei nu era ranchiună. Era protecție. De data aceasta, fiecare urlet se întorcea înapoi sub formă de document, martor și înregistrare. Răspunsul public al Elenei nu a fost o postare scrisă la nervi. Simona Tudor a citit fiecare frază înainte, Diana Pop a verificat dacă fișierele se deschid, iar Elena a șters de 3 ori adjectivele care îi veneau natural. Nu voia să le câștige jocul cu mai mult venin. Voia să-l oprească. Pe intranetul Nova Market Group, acolo unde începuseră deja zvonurile despre managera care a distrus luna de miere a cumnatei, Elena a publicat un mesaj scurt, cu titlul Clarificare privind incidentul din spațiul public și hărțuirea la locul de muncă. Nu a scris familia mea de monștri, nu a scris hoți, a scris date. A atașat captura cu cererea Biancăi pentru pachetul de 85 de lei. A atașat contractul care arăta numele plătitorului. A atașat audioul în care Bianca spunea fraieră și Rodica vorbea despre stoarsă. A atașat bonurile, mesajele cu cadouri, imaginile cu gențile luate, captura postării manipulate a Biancăi lângă conversația completă. Pentru departamentul de conformitate, într-un canal separat, a trimis chitanțele lui Vlad și conversațiile despre cardul corporate. Pentru grupul de familie, a trimis doar 3 lucruri: audioul,
mesajele de cerere pentru Maldive și filmarea cu Rodica la poarta Anei Matei. Comentariile s-au schimbat încet, apoi brusc. La început, oamenii întrebau dacă fișierul e real. Apoi cineva a recunoscut vocea Biancăi din stories. Apoi, o angajată de la alt departament a scris că o văzuse pe Rodica în fața sediului țipând. În mai puțin de 2 ore, povestea simplă a miresei păgubite fusese înlocuită de o poveste mai grea. O familie care luase bani, obiecte, imagine publică și, când i s-a oprit fluxul, încercase să distrugă reputația celei care plătise. Elena a citit câteva comentarii, a respirat adânc, apoi a închis laptopul cu palmele întinse pe capac. Validarea publică era utilă, dar nu trebuia să devină un drog. Știa cât de repede oamenii pot trece de la compasiune la spectacol. De aceea, în mesaj scrisese clar că nu încurajează hărțuirea Biancăi sau a Rodicăi și că restul se va rezolva legal. Unele femei din birou au venit să o întrebe dacă are nevoie de ceva. Ea a spus mulțumesc și a cerut doar să nu fie distribuită filmarea din cantină ca divertisment. Nu voia să devină virală prin supa de pe bluza ei. Voia ca Vlad să răspundă pentru mâna ridicată și pentru cardurile folosite. Întâlnirea cu Radu Ilie a avut loc într-o cafenea mică de lângă Piața Victoriei. Radu arăta ca un om care nu dormise. Nu mai avea aerul mirelui jignit. Avea aerul cuiva care se teme că rușinea lui este doar vârful. Nu vreau detalii intime, a spus Elena din primul minut. Nu sunt aici să o umilesc pe Bianca pentru viața ei personală, dar sunt lucruri care te privesc dacă urma să semnezi acte, credite sau proprietăți cu ea. A împins spre el un stick USB și câteva printuri. Mesaje în care Bianca cerea bani de la bărbați cunoscuți pe o aplicație de relații tranzacționale. Conversații în care promitea întâlniri, cadouri, vacanțe, apoi râdea cu Rodica despre fraieri. Transferuri mici, dar dese, primite în contul ei și ascunse lui Radu. Elena nu a făcut comentarii. Nu avea nevoie. Radu citea și fiecare rând îi lua încă puțin sânge din față. Asta e verificabil? A întrebat el. Da. Am păstrat doar ce mi-a trimis ea mie, ce a ajuns în mesajele de familie și ce apare în conversațiile despre banii ceruți de la mine. Pentru restul, întreabă direct, dar nu semna nimic până nu verifici. Telefonul lui Radu a vibrat. Bianca, apoi iar, apoi Rodica. El a respins apelurile. După al 3-lea, a scris un mesaj scurt. Nunta se oprește aici. Nu mă mai suna până nu îmi returnezi ce ai luat și până nu vorbim prin avocat. Mâna îi tremura când a apăsat trimitere. Îmi pare rău, a spus Elena. Radu a râs odată, fără umor. Nu tu ar trebui să spui asta. După întâlnire, Radu a făcut ceea ce Elena sperase că va face. Nu a postat, nu a urlat, nu a transformat viața Biancăi într-un spectacol nou. A cerut documente. A verificat numerele de telefon, datele, transferurile. A sunat 2 prieteni care lucraseră în domeniul bancar și a întrebat cum se poate urmări corect o plată. Abia apoi i-a trimis Biancăi o listă de întrebări. Ea nu a răspuns la niciuna. A trimis selfie-uri plânse, rugăminți, amenințări că se aruncă în fața presei, apoi un mesaj în care îl acuza că a ales partea unei străine. Radu i-a scris o singură propoziție. O străină mi-a dat probe, tu mi-ai dat teatru. Pentru Bianca, ruptura Logodnei a fost mai grea decât anularea Maldivei, fiindcă nu putea fi explicată doar prin cruzimea Elenei. Radu știa acum destule ca să nu mai fie manipulat. Părinții lui au cerut discreție, dar discreția este greu de păstrat când jumătate de aeroport a filmat începutul, iar cealaltă jumătate a primit finalul prin capturi. Rochia albă, pălăria, valiza, vocea care spunea mărunțiș, toate deveniseră o imagine pe care Bianca nu o mai putea edita. În aceeași după, amiază, la Nova Market Group, conformitatea a intrat în biroul lui Vlad cu 2 oameni de la IT și un reprezentant HR. Nu au venit cu furci, nici cu discursuri. Au venit cu un formular de predare a laptopului, o listă de tranzacții și un ton politicos care nu îi oferea nicio priză pentru furie. Domnule Georgescu,
Vă rugăm să ne explicați cheltuielile de protocol din aceste seri și numele clienților prezenți. Vlad s-a uitat la foi. Numele localurilor erau acolo, orele erau acolo, sumele erau acolo. Pentru câteva minute a încercat strategia obișnuită: context, presiune, echipă, negociere. A spus că a fost cu potențiali parteneri, apoi că nu își amintește, apoi că soția lui are acces la conturi și poate a interpretat greșit. Reprezentanta conformității a ridicat doar un alt print. În conversația aceasta scrieți că oricum nu verifică nimeni toate recepțiile. Vă aparține? Vlad a tăcut. A fost tăcerea aceea în care un om nu caută adevărul, ci o minciună care nu mai vine. Până seara, accesul lui la sistem fusese suspendat, definitiv, a doua zi. Contractul i-a fost încetat disciplinar, cu procedurile interne aferente și cu recuperarea sumelor nejustificate. La ieșire, agentul de securitate l-a însoțit până la turnicheți. Vlad, care cu 3 zile înainte o amenințase pe Elena în cantină, trecea acum cu o cutie de carton în brațe, în care se vedeau o cană cu sigla companiei, un încărcător și o fotografie de la o petrecere corporate. Câteva persoane l-au privit. Nimeni nu a aplaudat. A fost mai rău. Nimeni nu l-a apărat. La câteva săptămâni după concediere, Nova Market i-a comunicat lui Vlad și recuperarea cheltuielilor nejustificate. Nu era o sumă care să îl trimită în stradă peste noapte, dar era suficientă cât să golească economiile puține și să îi arate cât de scump devine un obicei când nu mai e ascuns sub antetul unei companii. Foștii colegi nu l-au mai invitat la bere. Unii, cei cu care împărțise nopțile de protocol, au devenit brusc foarte ocupați. Fiecare om își salva propria insignă. Rodica a primit vestea concedierii ca pe o insultă personală, nu ca pe consecința faptelor lui Vlad. L-a sunat de 12 ori, apoi a trimis un mesaj vocal în care plângea că Elena i-a lăsat familia fără pâine. Vlad, pentru prima dată, nu i-a răspuns imediat. Când a făcut-o, vocea lui era joasă. „Mamă, taci! Din cauza ta! Din cauza mea?" a țipat Rodica. „Tu ai lăsat-o pe femeia aia să ne calce în picioare. Eu am pierdut serviciul. Și Bianca a pierdut bărbatul, pentru că ați râs de banii ei pe audio." Tăcerea care a urmat între ei a fost prima fisură reală. Până atunci, familia Georgescu fusese unită prin convingerea că Elena e resursa comună. Când resursa a devenit martor, fiecare a început să caute vinovatul cel mai apropiat. Rodica nu a învățat nimic din vizita poliției la poarta Anei. A doua zi, a încercat să se apropie din nou de casa mamei Elenei, de data asta cu o sacoșă de acte și o cruce mică în mână, spunând vecinilor că vine să se împace. Ana a văzut-o pe cameră și nu a ieșit. Rodica a început să strige rugăciuni amestecate cu amenințări, apoi a împins poarta până a rupt zăvorul vechi. Când un vecin a ieșit să îi spună să plece, l-a împins cu cotul. Poliția a venit mai repede decât prima dată. Avea deja sesizare, filmări și declarații. De data aceasta, Rodica nu a mai plecat doar pentru lămuriri. A fost ridicată pentru hărțuire, distrugere și tulburare, cu obligația de a nu se apropia de Ana Matei și Elena pe perioada măsurilor dispuse. Când a fost urcată în mașină, a strigat că Elena e o vrăjitoare modernă, că a folosit calculatoare și avocați ca să distrugă o mamă. Un polițist a închis portiera. Vrăjitoarea modernă, la acel moment, stătea în biroul Simonei și semna cererea pentru ordin de protecție. În paralel, Rodica a primit o amendă și obligații clare să nu se apropie de Ana. Nu era închisoare, nu era un final spectaculos cu cătușe pentru totdeauna, dar pentru o femeie care trăise din reputația de mamă respectabilă în cartier, hârtia poliției a fost ca o pată de ulei pe o față de masă albă. Vecinele care altădată o opreau la poartă să ceară rețete au început să treacă mai repede. Grupul ei de WhatsApp, unde se plânsese ani de zile de Nora nerecunoscătoare, a devenit tăcut când cineva a distribuit filmarea cu ghivecele sparte. Divorțul nu a fost un film de 2 ore, ci o succesiune de acte,
întâlniri, notificări și tăceri grele pe holuri. Simona a cerut despăgubiri pentru prejudiciul moral, pentru defăimare, pentru bunurile luate și deteriorate, pentru sumele folosite abuziv în timpul căsătoriei. A cerut o împărțire favorabilă a bunurilor comune, arătând că Vlad își ascunsese cheltuieli, folosise resursele căsniciei în beneficiul familiei lui și produsese un prejudiciu profesional și personal Elenei. Nu a transformat procesul într-o răzbunare fără limite. L-a transformat într-un inventar al consecințelor. În sala de judecată de la Tribunalul București, sub lumina albă a neoanelor, Vlad părea mai mic. Purta un costum pe care Elena îl cumpărase pentru o conferință, dar cămașa îi stătea prost, iar barba îi crescuse neregulat. A încercat să spună că a fost influențat de mamă, că nu a știut cât de departe mersese Bianca, că Elena a exagerat public. Judecătorul a ascultat. Apoi Simona a depus filmarea din cantină, mesajele lui Vlad, dovezile de la companie, declarațiile HR și răspunsul conformității. Uneori, adevărul nu are nevoie de ton ridicat. Are nevoie de ordine în dosar. Bianca nu a venit la prima înfățișare. A trimis prin avocat că suferă, că este hărțuită online, că Elena i-a distrus viața. Simona a răspuns cu capturile postării manipulate și cu mesajul prin care Bianca ceruse să o facem pe Elena să pară nebună. Radu Ilie, între timp, își anulase oficial toate aranjamentele de după nuntă și ceruse returnarea unor sume plătite. Nu era aliatul Elenei și nici nu trebuia să fie. Era doar un om care refuzase să mai fie folosit ca decor. Hotărârea de divorț a venit după luni în care familia Georgescu îmbătrânise vizibil. Căsnicia a fost desfăcută. Elena a primit despăgubiri și o împărțire favorabilă a bunurilor, aproximativ 70-30 în favoarea ei, ținând cont de contribuții și prejudiciu. Vlad a fost obligat să îi plătească o compensație substanțială, iar măsurile de protecție au rămas în vigoare. Nu era o poezie juridică, nici o răzbunare de film. Era o ușă închisă cu ștampilă, martori și termene de plată. Pentru Elena, tocmai lipsa melodramei făcea verdictul să pară real. Pe treptele tribunalului, Vlad a așteptat-o. Simona s-a oprit lângă Elena, dar ea a făcut un pas înainte, nu pentru apropiere, pentru finalitate. Elena, a spus Vlad, vocea lui răgușită, nu mai am nimic. Mama nu mă mai primește. Bianca mă urăște. Serviciu nu am. Dă-mi măcar niște bani de mâncare până. Elena s-a uitat la el. În altă viață ar fi simțit vină. În viața aceea își amintea parastasul, paltonul, supa de pe bluză, vocea lui spunând, nu face scandal. A deschis portofelul, a scos o bancnotă mică și i-a pus-o pe treaptă, nu în palmă. Mărunțiș, Vlad, vă plăcea cuvântul. El s-a uitat la bancnotă ca la o oglindă murdară. Ea nu a așteptat să o ridice. A coborât treptele cu Simona alături, iar orașul, pentru prima dată, nu i s-a părut un loc prin care fuge. I s-a părut un loc în care poate merge. În spatele ei, clădirea tribunalului rămânea rece, dar aerul din pieptul ei se încălzea. După hotărârea de divorț, viața familiei Georgescu nu s-a prăbușit într-o singură zi. A coborât treaptă cu treaptă, iar fiecare treaptă avea pe ea numele unei alegeri făcute când Elena Matei plătea și tăcea. Vlad a vândut întâi ce putea vinde fără să recunoască nimănui că e disperat. Ceasul primit de la Elena, câteva electronice, geaca scumpă, o colecție de jocuri. Apoi a renunțat la apartamentul închiriat, unde se mutase după divorț și a început să stea prin camere ieftine, unele cu miros de detergent prost, altele cu pereți subțiri și vecini care ascultau televizoare până târziu. Trimitea mesaje la companii pentru joburi mai mici decât funcția lui de la Nova Market Group, dar concedierea disciplinară îl urmărea ca o pată pe o cămașă albă. Când găsea muncă temporară, o pierdea repede, pentru că nu știa să fie umil fără să fie agresiv. Rodica nu l-a primit înapoi, nu pentru că învățase dreptatea, ci pentru că și ea rămăsese fără spațiu. Casa în care făcuse parastase, ascunsese carnea premium și își jucase rolul de matriarhă, fusese vândută sub presiunea datoriilor, a cheltuielilor și a rușinii.
S-a mutat într-o cameră umedă, la parterul unei clădiri vechi de la marginea Bucureștiului, unde igrasia urca pe colțuri ca o judecată lentă. În primele săptămâni, încă le spunea vecinelor noi că nora ei bogată o distrusese din invidie. Apoi una dintre ele a găsit filmarea de la aeroport și audioul cu "stoarsă cât e tânără". După aceea, Rodica a început să facă piața dimineața de vreme, când erau mai puțini oameni. Bianca a încercat să se reinventeze online. A șters postări, a schimbat descrieri, a pus citate despre femei puternice. Internetul, care uită multe, nu uită imediat o mireasă care urlă la autopeni despre o vilă în Maldive, plătită de altcineva. Când a scos la vânzare gențile, inclusiv una dintre cele pe care Elena o recuperase doar după amenințarea legală, cumpărătoarele îi scriau întâi politicos, apoi întrebau dacă e geanta din poveste. Unele veneau la întâlnire doar să o vadă. Bianca a acceptat în cele din urmă un post de vânzătoare într-un magazin mic, nu pentru că munca era rușinoasă, ci pentru că ea petrecuse ani întregi făcând pe alții să creadă că o astfel de muncă este pentru oameni inferiori. Acum, fiecare client care îi cerea bon o obliga să fie amabilă, fără să primească admirație. Elena nu urmărea zilnic aceste căderi. Afla fragmente inevitabile. De la Simona, când închide acte. De la Diana, când cineva de la fostul birou al lui Vlad mai povestea. De la Ana Matei, care auzea prin vecini că Rodica nu mai ridică vocea ca înainte. La început, fiecare veste îi aducea un nod în stomac. Apoi nodul s-a desfăcut. Nu era responsabilitatea ei să le gestioneze consecințele. O făcuse prea mult timp. În acele luni, Elena a început să observe cât spațiu fusese ocupat de oamenii care nu mai erau. În frigider nu mai apăreau cutii cumpărate pentru Vlad, că lui îi plac. În portofel nu mai ținea bonuri pe care trebuia să le justifice în fața Rodicăi. Sâmbăta dimineața, când altădată primea mesaje cu liste de cumpărături pentru familie, telefonul rămânea tăcut. La început, liniștea o neliniștea. Apoi a învățat să nu o umple imediat cu muncă. La terapie, unde mersese la insistența Simonei, a spus într-o zi că se simte vinovată pentru bucuria ei. Psihologa a întrebat-o simplu: cui îi folosea vinovăția? Elena nu a răspuns imediat. A doua zi a cumpărat biletul spre Paris. Nu ca să fugă, ca să pună o dată în calendar pentru viața care urma. Banii din despăgubiri și din împărțirea favorabilă nu au transformat-o într-o femeie care aruncă bancnote în aer. A plătit avocatul. A pus deoparte. I-a cumpărat Anei o poartă nouă, solidă, cu cameră bună și lumină cu senzor. A dus paltonul bej la curățătorie, iar când pata de fond de ten nu a ieșit complet, nu s-a supărat, l-a donat. Unele lucruri pot fi recuperate legal și totuși nu mai trebuie purtate. Într-o dimineață de toamnă, Elena s-a întors la aeroportul Henri Coandă. Nu avea o rochie albă. Nu avea o familie care să ceară să repare ceva, nu avea un logodnic al altcuiva în față. Purta un costum comod, o eșarfă nouă și o valiză pe care o cumpărase singură, fără să întrebe dacă e prea scumpă. Pe bilet scria București-Paris Business Class. Nu era exact prima clasă de pe toate imaginile luxoase pe care Bianca le visase, dar pentru Elena era primul scaun dintr-o viață în care nu mai călătorea ca sponsor invizibil al altora. În lounge a comandat șampanie, a stat lângă fereastră și a privit avioanele rulând. Aeroportul arăta la fel ca în ziua prăbușirii Biancăi: panouri luminoase, anunțuri, roți de trolere, oameni grăbiți. Dar pentru Elena, locul își schimbase semnul. Acolo unde familia Georgescu descoperise că nu mai are rezervare pe banii ei, Elena descoperea că poate avea un drum pe numele ei. Diana i-a trimis un mesaj: să faci o poză ridicol de fericită, meriți. Simona a scris: nu răspunde nimănui din trecut, vacanța e probă de libertate. Ana a sunat-o cu video. Purta șorțul de casă și zâmbea. Să mănânci ceva bun, mamă, nu doar cafea scumpă. Elena a ras: promit. Și nu împart parcarea cu nimeni. Ana nu a înțeles gluma în toate straturile ei, dar a râs oricum, fiindcă vocea fiicei ei suna altfel, mai ușoară,
mai aproape de fata care plecase cândva la București, crezând că dragostea trebuie dovedită prin sacrificiu continuu. În avion, când stewardesa i-a întins meniul și a întrebat-o ce dorește, Elena a avut impulsul vechi să aleagă varianta mai ieftină, deși prețul nu mai conta. A zâmbit singură și a ales ce îi era poftă. Apoi a deschis caietul pe care îl purta de ani de zile în geantă și a scris prima propoziție care nu era listă de cheltuieli, captură de probă sau plan de apărare. Nu mai trebuie să conving pe nimeni că merit locul pe care stau. A rămas mult timp cu pixul în mână, privind norii de sub aripă. La Paris, Elena nu a alergat după obiective ca după o listă de performanță. A mers încet pe străzi, a stat la o terasă cu vedere spre oameni necunoscuți, a intrat într-o patiserie și a ales 2 prăjituri, fără să calculeze cine va spune că sunt prea scumpe. Într-o după-amiază, a intrat într-un magazin de haine și a probat un palton verde închis. Vânzătoarea i-a spus că îi vine bine. Elena s-a privit în oglindă și, pentru prima oară după mult timp, nu a calculat dacă Bianca l-ar cere împrumut, dacă Rodica ar spune că e prea scump sau dacă Vlad ar ofta la casă. L-a cumpărat. A ieșit cu el pe braț, iar ploaia măruntă de Paris nu a atins nici măcar eticheta. Diana a glumit apoi că acesta era primul suvenir cu adevărat periculos. Nu pentru preț, ci pentru faptul că Elena îl alesese fără să îl justifice. Elena a râs în camera de hotel și a atârnat paltonul verde lângă fereastră, ca pe un steag mic al unei țări private. A făcut o fotografie în care nu apărea perfect. Părul îi era mișcat de vânt, zâmbetul puțin strâmb, cerul gri. A postat-o cu o descriere simplă. Pentru mine. În sfârșit, postarea a adunat sute de reacții. Oameni care îi urmăreau povestea i-au scris că merită, că a fost curajoasă, că au plâns. Elena a citit câteva, apoi a pus telefonul în geantă. Libertatea nu trebuia măsurată în like-uri. Era în felul în care își ridica privirea de la ecran și vedea orașul fără să se întrebe cine o va chema să plătească nota. Într-un internet cafe ieftin din București, Vlad a văzut fotografia 2 zile mai târziu. Nu avea laptop. Își vânduse telefonul bun și folosea unul vechi, cu ecran crăpat. Intrase să trimită câteva CV-uri și, dintr-un impuls prost, căutase numele Elenei. A găsit poza de la Paris. Elena în lumină moale, cu o ceașcă pe masă, fără el, fără Rodica, fără Bianca, fără explicații. Pe biroul lui era o supă instant într-un pahar de plastic. Pe ecran, imaginea femeii pe care o numise exagerată părea dintr-o viață pe care el o avusese în mână, fără să o recunoască. Pentru o clipă, Vlad și-a amintit cum Elena îi cumpărase cândva un costum, cum îi plătise o rată fără reproș, cum îl așteptase trează după o seară cu clienți. Apoi și-a amintit bancnota de pe treptele tribunalului. Mărunțiș. Nu a scris, nu a sunat, nu pentru că devenise nobil, ci pentru că știa că nu mai există ușă la care să bată. Elena nu îi blocase doar numărul, îi blocase accesul la rolul în care o ținuse, femeia care repară. În ultima seară la Paris, Elena a mers singură pe malul Senei. Aerul mirosea a ploaie veche și pâine caldă. A cumpărat un mic tablou de la un vânzător ambulant, nu fiindcă era valoros, ci fiindcă avea o fereastră pictată deschisă. L-a împachetat cu grijă pentru Ana. Apoi s-a oprit pe un pod și a privit luminile tremurând în apă. Nu se simțea triumfătoare în felul zgomotos pe care l-așteptase poate cândva. Nu voia să urle către oraș că a câștigat. Câștigul adevărat era tăcut. Telefonul nu vibra de la Vlad. Rodica nu îi stătea în bucătărie. Bianca nu îi purta hainele. Nimeni nu transforma generozitatea ei în obligație. Avea bani pe card, bilete pe numele ei, o mamă protejată și dimineți în care nu trebuia să și pregătească apărarea înainte de cafea. Când s-a întors la București, a trecut din nou prin Otopeni. La ieșiri, o femeie tânără plângea lângă un troller, iar un bărbat o ținea de umeri. Elena a privit o secundă, apoi a mers mai departe. Nu toate lacrimile din aeroport sunt pedeapsă. Unele sunt despărțiri, întâlniri, frici obișnuite, promisiuni făcute la grabă și doruri care nu au vinovați. Ale Biancăi fuseseră altceva, momentul în care banii furați moral se întorseseră în formă de gol.
Ana o aștepta acasă cu sarmale și cu poarta nouă luminată. Elena a intrat și-a lăsat valiza pe hol, a atins poarta nouă ca pe o promisiune și a îmbrățișat-o mult timp. Nu i-a povestit tot, nici atunci, nici mai târziu. Unele lucruri nu trebuie povestite imediat, ca să nu se risipească. I-a dat tabloul cu fereastra deschisă, iar Ana l-a pus pe perete lângă bucătărie. "E frumos," a spus mama ei. "Parcă intră aer." Elena a zâmbit. "Exact asta mi-a plăcut." În seara aceea, înainte să adoarmă, a deschis laptopul și a intrat pentru ultima dată în folderul Dosarul lunii de miere anulate. A verificat că toate probele necesare rămân la Simona, la instanță, la companie și în copiile oficiale. Apoi a mutat folderul personal pe un hard extern vechi. Nu l-a spart ca într-un film, nu l-a ars, nu l-a aruncat dramatic în râu. L-a dus la un centru de reciclare electronică și a cerut distrugere securizată. Când a primit confirmarea, a simțit un gol scurt, apoi liniște. Bunătatea nu devine datorie decât atunci când o dai mereu hoților și îi lași să spună că așa arată familia. Elena învățase târziu, dar învățase. Familia nu se măsoară în câți bani îți poate lua. Iubirea nu se dovedește anulându-te. Iar mărunțișul, oricât de mic pare în palma celui care râde, poate face zgomot mare când cade pe podeaua unui aeroport. De data aceasta, fiecare pas era plătit de ea, ales de ea și păstrat pentru ea.